ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea, Elena Cuisine. Dragii mei, în zilele acestea de caniculă ne-am gândit să vă pregătim o limonadă de casă. Haideți să vedem care sunt ingredientele și modul de preparare. Ingredientele sunt minime și la îndemâna fiecăruia. Dacă ești pentru prima dată pe canalul meu de YouTube și dacă îți place ceea ce vezi, nu uita să te abonezi, nu uita să activezi clopoțelul pentru a primi toate notificările de la mine. Sper să te văd data viitoare pe canalul meu. Mulțumesc! Avem nevoie de 4 lămâi, 150 de grame de zahăr, o lingură de zahăr vanilat, dar aceste cantități sunt pe gustul nostru. Dumneavoastră puteți să puneți pe gustul fiecăruia. Pentru început tăiem lămâile, îndepărtăm coaja care este mai groasă de la capete, tăiem rondele, îndepărtăm semințele, la fel procedez până când voi termina toate lămâile de tăiat și curățat de sâmburi. Dragii mei, aici am o cratiță unde am să pun lămâile. Peste lămâi am să pun apă, aproximativ 1,5 litri de apă. Am să pun lămâile la fiert, la foc mediu, pentru aproximativ 40-45 de minute. Dragii mei, după 45 de minute revenim. Aici am un blender unde am să pun lămâile pe care noi le-am fiert. Dragii mei, apa unde a fiert lămâile nu ne mai trebuie. Lăsăm deoparte. Iar aici am altă apă, apă rece, care o să punem peste lămâi. Mixăm. Am terminat de mixat. Răsturnăm compoziția într-un bol. Peste această compoziție am să mai adaug încă 1,5 litri de apă. Amestecăm. Uitați ce culoare frumoasă are. Nu vă puteți închipui și cum miroase de bine. Este foarte delicioasă această limonadă. Sperăm din suflet să încercați. Dacă nu încercați, nu aveți de unde să știți cum este. Noi o facem foarte des, mai ales că în această perioadă și noi am avut aici în Norvegia călduri de peste 20-25 de grade, ceea ce nu prea este normal aici, dar Dumnezeu ne-a binecuvântat. Haideți să continuăm și cu rețeta. După ce am amestecat foarte bine, acum trebuie să strecurăm. După cum v-am spus, într-un alt bol strecurăm limonada. Mă voi ajuta de o lingură.
Punem restul într-o farfurie. Continuăm. Avem și căței pe aici, căței vecinilor, pe care pisicul nostru nu-l adoră. Dragii mei, acum punem și zahărul. După cum v-am spus, zahăr puneți după gustul dumneavoastră. Gustați ori de câte ori considerați că trebuie să mai adăugați zahăr sau zahăr de vanilie. Amestecăm foarte bine până când se dizolvă zahărul tost și cu zahărul vanilat. Dragile mele, am uitat să vă spun, lămâile trebuie să fie galbene, să nu fie verzi, deoarece vor avea un gust amar. Să fie cât mai coapte și, dacă se poate, cu o coajă cât mai subțire. Haideți să și gustăm, să vedem. Pentru noi este suficient de dulce. Haideți să punem limonada și în sticle. Sticlele sunt spălate. Dragii mei, am obținut 2 litri și jumătate. O să punem limonada la frigider pentru 2-3 ore, după care vom reveni. Dragii mei, am revenit din nou. Sperăm din suflet să vă placă această rețetă, cu speranța că și dumneavoastră o veți încerca. Vă mulțumim că sunteți alături de noi, vă mulțumim că ne urmăriți. Până la următoarea rețetă, să ne auzim cu bine. La revedere!